Muncești 2 săptămâni, o săptămână ești liber, sau muncești 10 liber. În 4 ani îți cumperi casă cu 1 milion banii jos cash. La alte varietăți, când nu te spera Richard, ai mușcat-o acum, ai văzut? Aia vrea un băiat să muncească. Omul stropește copaci cu miere de albină. Eu nu vând miere de albină, o dau înapoi la pomi. M-au băgat toată zona în carantină. Tot e carantină și am și eu o grămadă până nu mai pot. Pomul ăsta face struguri. Ceva românesc nu ți-a dus să faceți experimente? M-am dus, cineva m-a dat prune. Ai tot ce vrei. Mâncare, bucătar, tot e plătit, tot e gratis. Pentru plămâni. Sunt extraordinare. Și ceva cu bananele criminale aia. Pentru că Uniunea Europeană a investit toți banii în America de Sud. Voilà. Uite. Exact. Fii atent, dar uite. Sunt. Mergeți la pește? Vapor de Noua Zeelandă, l-am făcut la comandă, special. Păi păcat Și să la fel. nu-ți dea un like mai mult și să se aboneze. Să învețe și pe restul, pentru că tu arăți lumii, mă, ce se întâmplă. Prieteni, salutare și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Australia. Urmează să vedeți partea a doua a clipului cu ferma. Acum am terminat de editat și mi-am dat seama că nu am un intro făcut la acest vlog, pentru că în momentul în care am filmat nu am realizat că o să iasă foarte lung și o să fac 2 părți. Acum sunt la ocean, pe malul oceanului, și o să ne teleportăm în junglă, în fermă. Dar înainte de toate vreau să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați de like, să vă lăsați părerile în comentarii. Să nu uit, în cazul în care nu ați văzut prima parte, o să vă las linkul în descriere și în primul comentariu. Merită să o vedeți, pentru că acest om are o poveste extraordinară și o fermă de milioane. Ne vedem în junglă! Să-ți prezint acum mai multe varietăți care le-am de rambutan. Nu să le găsești numai aici. Nu că mă laud eu, de așa am încercat să fac, ca să văd care o să meargă la varietate care merge cel mai bine în zona asta. Deci ploile alea mari ce le-am avut, ca să-ți dau o idee, tu observi ce pe jos, câte fructe. Uite aici. Uscate și... Numai ce a fost uscat. Deci o să-ți arăt poze. Uite, privește. Ce a fost aici? Deci pomii ăștia au fost încărcați la refuz. Cred că am pierdut cam 80% din culturi, am pierdut anul ăsta din cauza ploilor alea mari. Da. Nu mă deranjează, stil, încă mai am ceva de vândut. Atâta timp cât am ceva să vând, îs bucuros. Okay. Asta e o varietate R7, zice. Iar să spun acum numai de naștere că vorbesc românisme. Numai aici o găsești asta. Asta e un rambutan foarte, foarte dulce. E lunguieț, pe cum îl vezi. Chiar te rog să mai încerci, pentru că merită. Priviți ce fel arată. Este extraordinar. Deci, R7, R7. Zemos, dulce. Nu e hibrid. Nu e hibrid, sunt multe care le-am dat. Am aici care nu l-are nimeni, că l-am produs eu. Okay. Accidental. Din întâmplare, da. Din întâmplare l-am produs și după aia din el am făcut mai mult, știi, l-am oltuit și am făcut mai mulți pomi. Este scump kilogramul? Eu primesc pe el acum între 20-25, dar dacă primesc 20 eu sunt happy, depinde cum merge marketul. Acum, pentru că mai au și alții pe aici, pe acolo, eu să termin săptămâna asta, de-aia nu culesc, las lejer. În lei ar veni undeva la 55 de lei kilogramul. Văd că au plase. Păsările vin și mai extraordinare pagube, Cosmine. Îți fac niște pagube de ce n-ai văzut, îți distrug tot papagalii. Deci, papagalii? Ai papagalii aia mici, colorați, care toți zice, vai ce drăguț. Cei frumoși pe care toți îi... Toată lumea îi bibilește și așa, ăia cei mai nenorociți. După aia mare, alb, cocotu. Frumoși mâncă și porumb, mâncă și trește, mâncă tot îți taie. Strică tot. Dar pentru ce vine? Vine cocotul numai pentru semința din el. Și pentru, vedeți, că în mijloc are o sămânță. Da. Mănâncă una și taie, poate taie 10 banciuri, de aici le taie jos și rămân jos. Deci să pune vreo 10 într-un pom din ăsta, în 5 minute l-au distrus. E gata. Deci tu ai grijă un an de zile ca să ai cultură și așa. Când a intrat aici, tot rupe. Intră în trește, mâncă trește, ce fac. Am văzut, mâncau măsline, am văzut. Porumb, tot. În tebelenți, tot distrug. Ok, așa. Avem pe aia, acoperim problema solve. După aia avem lilieci. Și ei. Lilieci de noapte, îi zice fruit bat. Deci au 1 metru aripile, până la 1 metru. Vulturi deja. Deci tu n-ai văzut, și cei mai mari aici găsești în Australia. Mai avem noroc cu ăștia băștinași ăștia din Fiji și în Papua New Guinea, că vin aici la lucru la fermele de banane. Ei mai mâncă, dar n-ai voie că sunt protected. La ei mâncă tot și în Indonezia mănâncă peste tot. Și la Wuhan s-o mâncat. În Wuhan, da. Deci acolo am plase negre. De ce am pus plasele negre? Am făcut, de anul trecut am început și am mai luat și anul ăsta ca să fac un experiment. Deci când ai zile prea multe ploioase și așa, n-ai destulă lumină pentru fructe și el are nevoie de lumină ca să ajungă la maturitate, deci cum e acum soarele. Da. Vezi, asta încă nu e chiar matură. Da. Vezi cum arată? Ăsta la alt e matur.
Deci e ready to go. Și mult mai mare, da. Da, deci așa trebuie să fie toate, când sunt așa, sunt gata de plecare. Ăsta iară mai Deci târziu. asta e diferența între plasa albă și plasa neagră. Plasa albă și plasa neagră. Da, am încercat, știam pus pe aici, pe acolo, să vedem cum e. Tot același preț are când le cumperi, sunt foarte scumpe. Ce-ți fac? Ce-ți face Lilie? Îți distruge și plasa, o rupe. O să-ți arăt dincolo. Deci aterizează pe lateral, tot rupe, părți din ea, tot distrug. N-au învățat să intre pe dedesubt? Fii atent ce fac. Tu n-ai văzut așa ceva. Că-ți deștepți, nu-s prost. Aterizează în pom acolo pe creangă sau sus, se dă jos. Ai văzut cum are cu aripile, pentru că are numai Da, are ghearele alea cu care. ca un cârlig. O vezi cum vine pe dedesubt, să târâie și se urcă în pom. Vii dimineața înainte să se lumineze, îl găsești acolo, îl vezi, dacă îl urmărești, se dă jos, vup, și-a plecat. Ce-a fost noroc? Deci după ploile mari ce le-am avut, m-au mâncat tot jackfruitul ce-a fost sus. L-au mâncat ca niciodată. Și breadfruitul. Breadfruitul n-am trimis anul ăsta nici măcar o boxă la market. Totul distrus. N-ai ce să faci, că nu Asta poți să e. acoperi tot. Păi nu ai cum. Deci e muncă titanică să Când ai o acoperi. fermă mică, se spune că poți să mai... Dacă ai câțiva pomi, așa poți să faci. Aici iar am o grămadă de varietăți de yellow sapote. Nu știu ce este acesta. Nici Și nu cred că fructul am ăsta văzut. e neam cu ăla, cu black sapote, fructul de ciocolată, dar ăsta e galben înăuntru. Ah, ok. Ăsta e foarte sănătos iară pentru oameni care au problemele cu prostata. Știi? Da. Pentru bărbați, când o să ajungi la vârsta aia să vii să mă cauți. Deci ăla este, ai văzut cum e plat, rotund, avem și lunguiețe, avem care fac și mai târziu. Vezi, varietatea asta încă nu-s gata, aștelte nu-s flat, aștept lunguiețe. Mai lunguiețe. Da. Ca un mini avocado, Da. sau baby avocado. Mărimea e puțin mai mare ca asta, o să crească, nu o să crească mai mult. Chiar vreau să-ți arăt toate până la capăt. Aștia iarăs lunguiețe, vezi cum arată? Așa sunt înăuntru când îți moi, eu am acolo care astea plină de furnici. Are gust de gălbenuș de ou, Păi, puțin zahăr cu ceva, știi? Seamănă. cu un Seamănă, gălbenuș vezi? de ou. Și textura cum arată. Asta poți să-l crești din semințe sau poți să crești din, dacă vrei să-l tuiești, știi? Eu am pus mai multe varietăți aici, să văd ce se întâmplă. Știi care produce cel mai mult, care e mai bun? Ăsta iar e protund, dar face fructele așa. Deci un fruct de ăsta ajunge la 800 de grame. Încă nu-i gata, că e tinerel. Ăsta la alt, uite, chiar numai ce-a căzut. Ăsta are altă textură. Normal, la alt e mai moale. Ăsta chiar ca e gălbenușul de ou. Da. Observi? Nu-ți dau să mănânci pentru că are furnici. Că l-am luat de jos, am care nu-s. Vezi cum arată? Gălbenuș de ou. Da, normal, dar vine wild man, le mâncă după jos. Adică nu-i stropit, nu-s chimicale, nu-i nimic. Asta e că am pregătit. Așa să le băgăm prin mașinile alea de spălat în șed, îl spală, îl polișează, îl face strălucește frumos, îl face atrăgător, oamenii îl cumpără, îl duc acasă și îl enjoy, cum se zice. Asta le face extraordinar de mari, îs verzi și aștia. Uite, asta e alt stil. Da. Deci el o sapote. Văd acolo sus mult mai mari. Da. Nu-s gata încă. O să vezi când nu-s gata, o să pun. Deci tot rândul ăsta până în capăt o grămadă de pomi. O să-ți arăt ce am la capăt diferit. Am început să vin aici să-ți mai arăt niște pomi din Amazon. Deci pomul ăsta face struguri, dar vezi că ori trecut. Păcat că n-ai prins. De-aia zice Amazon Tree Grape. Ah, ok, deci face struguri. struguri ciorchini. Uite că se vede uscat. uscați acolo. Da. Deci Ia priviți. are un gust ca muscata, știi? Ce am cumpărat de la shop aia. Da. Aroma aia oare? Da, îmi place mult. Dar textura e un pic mai crunchy, mai hard, nu chiar ca la strugure. Da, nu am mâncat niciodată, nu. Deci ăsta e pomul, ăsta e original din Amazon. Ăsta e trebuie apă, deci apă. Ce am aici? Tot i-am văzut pe la magazin și ți-am arătat. Ăsta e fegioia. 1, 2, 3, 4 am plantat. Am zis, să încerc să vedem dacă pot să reușesc să înflorească aici. Nu reușesc. Nu merge. Au nevoie de o perioadă ca să fie undeva la câteva grade, 2-3 grade. În Noua Zeelandă așa cresc, ca să inițieze florile. Aici nu poți să le inițiezi, pentru că tot timpul nu mai crește. Fegioia. Ăsta ar fi bun dacă cineva s-ar gândi în România să planteze. Nu cresc mari, înțelegi? Îs scurți, ca un fel de arbust, mai mult arbust decât pom. Puțin mai înalt decât acesta, Da. nu? Sau... Deci poți să-l numești arbust, nu pom. În România ai putea să faci treabă bună. Fructele au o aromă, un miros foarte, foarte bun, deci te face să mănânci. Mie oricum. înțeles. Mă duc în Noua Zeelandă, mie îmi place fegioia. Ăsta ar fi de plantat în România. Care urmăriți vlogul și chiar vreți, v-ați putea interesa din Noua Zeelandă, puteți să-l plantați și din semințele de fegioia de acolo. Dacă cumpărați câteva kilograme, numai să nu le băgați sub 0 grade ca să se distrugă. Puteți să plantați în România, să încercați. Dacă în zona care sunteți, iarna e chiar în ghețuri mari de tot, puteți pune o folie peste ei. Cum a trecut în ghețul, poate după aia să dă lapovița, poate să dă tot ce dă de distrug florile la alți pomi, ăsta rezistă. Rezistă, e rezistent. Și ai putea face bani. Deci, în locurile unde în România creșteți kiwi, că sunt mulți care cresc kiwi în România, îl puteți crește și pe fegioia. Sapodila. Sapodila, Văd că avem și fructul. da, are gust de caramele,
foarte consistent, un fruct maro crește mare. Nu reușesc să culeg fructe de aici. Știi de ce? Reușesc Cine le mănâncă? Cine crezi să le mănâncă? Am un tip de possum mic care trăiește în zona asta. Deci e endemic aici, nu-l găsești niciunde în lume. Fii atent, și vine și curăță tot pomul. Curăță pomul, îl mâncă, știi? Zic, mă, dar ce nu mă-și dai aici după jos? Și dar nu-mi pare rău, știi? Mă bucur că e aici, că trăim cu el, știi? El a fost aici înaintea mea, nu eu. Da, corect. Da. Aici ce am avut înainte, am avut iars. Înainte eu mă ocupam. Aici era rampa, încărcam vacile. Am avut vaci de carne. Ați avut și fermă de... okay. Eu am început cu vacile când am, știi? După aia l-am vândut, nu mai. Aveam toți viței, nu mai aveau cozi. Toți eram, zona asta unde se zice dingo pocket, știi, și la localitate, plin de dingo. Deci toți viței erau fără coz. Le mâncau coada. Îi rupea coada, vârful la coadă, știi că dingo îl prinde prea dată de coadă, vrea să-l tragă jos, dar după aia vedea maică sau brahmas, vaci foarte periculoase. Îl lua în coarne sau dacă nu o lăsa și fugea. Dar toți erau atacați și nu erau, aveam multe. Ce exportați? Fructe? Am exportat înainte de ciclon, înțelegi, dar după ciclon nu mai. Pentru că s-au distrus toate contactele. Plecam în Japonia. Direct de la aeroport în Japonia, bum. Trimiteați fructe în Pachetai în casulete și amici. Da. 3 fructe erau $7 la vremea aia. Deci erau avere. Deci chiar nu-ți venea să crezi. Dar bănuiesc că își pierde în calitate în momentul în care le trimiți la export, nu? Dacă ai grijă când le împachetezi și umezeala și tot ce e acolo, eu le răcesc, am cameră cu rum, le bagi și le răcesc frumos la o temperatură. Da. L-am băgat în camion, l-am dus la aeroport le încarcă la cargo special. Se uită pe box cât scrie, pachetat paletul frumos, reglează la cargo. Avionul easy. Da. E frig, ori și cum e frig. Reglează cargo, a ajuns în 9 ore de aici sau 8 ore în Tokyo. A aterizat în Tokyo, a aterizat seara, deci noaptea aia deja și la market. Tu ai fost în Japonia la market. Deja au ajuns, o și vândut dimineața. Acum dimineața eu l-am împachetat, mâine dimineața japonezul le mănâncă. Le pune la masă și zice thank you, Pita. Ce vreau să-ți arăt aici? Aici am avut scorțișoară, cuișoară, pom care au fost în 3 ori murit. Ce am avut mari în partea asta, s-au dus. Am făcut un video la început. Am avut niște prieteni indieni care am cunoscut la piață și au venit pe aici, dă-ne scorțișoară, dar tot ori teapă crengi, eu am fost plecat și când am venit, m-a distrus pomul. Deci ori tăiat absolut tot, ca cum veneau tătarii, îți ia toată mâna. Și am reușit să fac rost de altul. Alt pom de scorțișoară, îl vezi aici? Îți țin protected săracul. Da. Ăsta e pomul de scorțișoară. Aici iar am dintre ăștia amestecați toți. Dar aici ce am pus pe ăsta am lăsat să crească iarba asta, că mai mult de protecție. Ce iarba asta? Ce s-a întâmplat? Vezi și asta e introdusă de un băiat ca lumea, de cine știe de unde e, l-a adus de overseas. Originală din Africa, care face un fruct, asta deja sălbăticit. Zicea că e bun de diabet. Știi? Am înțeles, da. Și o scăpa peste tot și se întinde, mai se urcă, știi, dar nici nu mai știi ce să faci. A făcut invazie. Da. Asta e un kaki, persimmon. Am plantat câțiva și acolo sunt tineri, pentru că e zona asta umedă, foarte umedă, tropicală. Am zis, hai să văd, cresc aici sau nu cresc? Văd că cresc, să vedem dacă o să producă. Aici am unul foarte rar, pomul ăsta, cred că mai trebuie o pereche ca să facă pentru polinare. Îi spune Encla. Ăsta e un avocado de junglă din Borneo. Normal avem avocado care vine din partea aia altă, știi? Din America de Sud, Centrală, de acolo provine ei. Ăsta provine singurul care vine de aici. Sper să nu-i mai trebuie unul, știi, pentru polinizare, dar să vedem ce se întâmplă. Îi place și lui o grămadă de ploaie la asta. La el nu le place, la aia normal nu. Aici am pus mai multe varietăți de starfruit, vezi că pom tineri, ca să văd. Aici, cum să zic, e research station. Zona de cercetare, faceți experimente. Da. Ceva românesc nu ți-a dus să faceți experimente? M-am dus, cineva m-a dat prune. Deci au văzut că n-am prune când au fost Ion și cu Andreea când au făcut. Da, când au venit aici. Și au venit niște prieteni mei de lângă Sydney și m-au dus niște ghivece cu prune. Mă, dar nu cresc, prea multă ploaie. Prea multă, am înțeles. Prea multă ploaie și au murit. Aici, hai să-ți mai arăt ceva, tot din America Centrală. Avem fruct acolo, l-ai văzut și la piață. Ăsta e mami sapote, îl vezi? Da. Ăsta e fructul ăla care îți dă energie. Ăsta îl găsești în America de Sud, băieții ăia care beau tequila și îl are în plasă. Da. Mânci din ăsta e plin de toate, deci îți dă toată ziua nouă. Energie. Deci fructul ăsta o să fie gata la anul, deci durează în fruct de la floare până e gata să-l culegi, 1 an și 2 luni, 1 an și 4 luni, 1 an jumate. Aici am unul foarte interesant. Tot el în sapote, dar hai să vezi cum arată ăsta. Îl vezi? Deci uite, e alt fruct. Uite cum apare. Deci are semne unde trebuie să-l tai felii. Vezi? Și e dulce sau?
O să-ți dau să gusti, am acolo la masă. Am unul care face un fruct și face ca 2 buze pe el. Fiecare fruct are 2 buze. Dar nu le are acum, nu-i ready. Pe aici am albine peste tot, nu te apropia, nu te apropia. Văd că aveți și stupi. Mă duc puțin să Nu te filmez. du acolo. Vezi că ăștia sunt sălbatice. Le vezi? Da. Priviți albinele. Și uite între pom, fii atent cum le țin. Vezi, le țin la umbră ca să le mențin temperatura. Și plus de-aia o să-ți dovedesc că eu nu stropesc cu nicio chimicală. Și ce vreau să zic? Exact. Deci fructele sănătoase. Dacă în momentul când am stropit am omorât și albinele. Am peste tot am. Cunoscătorii știu, își dau seama. Da, deci peste e foarte, tot. Și foarte acolo sensibile, sunt, da. și acolo și de încolo, desubt. și acolo, peste tot am. Și în spate. Foarte mulți stupi, mierea este foarte bună. Am gustat-o, o să vedeți și voi ceva mai târziu. Omul stropește copaci cu miere de albine, o folosește drept îngrășământ. Cred că este pentru prima dată când aud asta. Totul bio, totul organic. Ata cât îți ploile, dar eu ai văzut cum câte cutii am. Acolo am 2, normal câte 3. Eu nu le iau mierea. Probabil le iau odată. Am înțeles. Tot timpul are cutia de jos unde se mulțesc, cutia de sus le las de rezervă pentru ele. Dacă îți ploi sau ceva, trăiesc de alea sălbatice ale mele, că nu prea le ating toată ziua. Uite ce avem aici, uite passion fruitul, vezi cum crește? Fructul pasiunii. Da. Deci normal alții îl crește pe șpalier, tu de când crești comercial. Eu le-am peste tot plantate și lor fost și duse de mulți de papagal, știi, că le mâncă. Și semințele cresc peste tot prin pom. Ăsta am lăsat să crească aici, știi? Nu mai ies de la terasă dimineața, dacă vreau breakfast-ul, ce cade pe jos, că ele cad pe jos. Când cad pe jos, îs gata. Aici am un lămâi nativ australian, care zice și caviar lime sau finger lime. E o lămâie lungheață, exact ca degetul, o tai și când încerci să o storci, ca cristale ies din ea afară. O să folosești la cocktail, la gătit. Caviar de ce e scumpă sau? Da, e foarte. Și arată ca caviarul, dar și e foarte scumpă. E cam la undeva la $100 kilogramul. Depinde ce varietate. Asta e o varietate verde, sălbatică. Normal nu crește în zona asta pentru că e foarte umedă. Am cumpărat câțiva pomi de la o doamnă din sud, numai ca să văd. Și pe ăsta îmi produce. Acum e out of season. Și asta e în jur de decembrie, ianuarie, noiembrie. Face fructele. Asta e un longsat, un fruct. Asta e original din Borneo. Pomul ăsta să producă trebuie în jur de peste 15 ani ca să 15 ani. Până la 15 ani stă. Pomul ăsta aici mai mult de 20 de ani. Produce acum ce-o rămas am cules. Deci pomul ăsta m-a produs 300 de kilograme de fructe. Fructele astea într-un an de zile. Da, fructele astea ai văzut că la piață le vinde ei cu 27, așa le-am dat pentru cash. Normal de le trimit în sud la $40-50 kilogramul. Cum arată înăuntru? Sunt foarte căutate de comunitatea asiatică. Da. Zemoase, văd. Da, ca un strugure foarte juicy. Chiar te rog să guști, să vezi. Filipine, deci filipinezile sunt nebunite. Longsat? Am fost, dar nu am mâncat. Nu ai fost în sezon, da? Sau probabil nu ai fost în zona unde trebuia. Mișto. Parfumat, aromat. Da. Și mie îmi plac. Te răcurește. Mai am o varietate. Nu au sâmbure, mă gândeam că au sâmbure. Are unul mic, dar nu toate. Ca strugurul. Da. Și consistența. Am altă varietate, tot de la ei, care se crește mai mult spre Indonezia, Java, partea aia, dar tot îl găsim și până în Borneo. Ăla zice Duku Longsat. Aveți și piper, da? Da, noi îl folosim ca piper verde de gătit. Tufa asta, proaspăt. cred că are vreo 20 de ani. Am lăsat să se întindă, uite în pom. Vezi cum se urcă? Ok. Ca vița de vie, uite-l. Deci o să am piper peste tot. Dar el face tot timpul anului, îi face. Aici am pomi de prin America de Sud, îți gata și de astea fructele. Vezi unul mic acolo maro, ăsta e tot neam cu mami sapotele acea, de zice mami americano, e mare. La ăsta e fructul portocaleu, e foarte bun dacă ai probleme cu inima. Pentru cardiaci. Conține în el, are ceva special, îți rezolvă inima. Ajută. Dacă ai probleme cu dragoste și ai broken heart, știi? Exact, mănânci un fruct ce trece. Pomul de guava. Ăsta e guava galben. Te vreau să-i distrug, pentru că guava, ce se întâmplă cu el? Privește. Deci se întinge peste tot. E parazit. Dă puieți, vezi peste tot. Crește peste tot, deci se mulțesc. Dar la ce bune frunzele? Bune la tusă. Nici eu n-am știut. O doamnă din Filipine care lucrează la mine la împachetat la fructe, într-o zi a zis că pot să mă duc să iau niște frunze. Zic, ce frunze? De guava. Zic, la ce străbă? Zice, nepoata, zice, tușește, e bolnavă. Bei un ceai din ăsta, trece și tusa măgărească, o zic, o vindecă. Am înțeles. Și într-o zi zic, hai să încerc. M-a apucat și mine tusa de la aerul condiționat. Am băut câteva câini. La 2 zi n-am mai avut nimic, a fost bum, s-a dus tot. Ăsta e fructul miracolului. În ce sens? Face niște fructe așa mici. Ai observat că bolnavii de cancer, după cum știi tu că ai studiat, bolnavii de cancer își pierd
își pierd gustul în timpul tratamentelor. Deci orice mănâncă au gust metalic. Fructul ăsta îți aduce înapoi tot. Am înțeles. Îți dau fruct din ăsta, am mai dat la mulți. Mănânci un fruct din ăsta și îți dau o rămâie acră și o să jur că ți-am dat să mănânci portocală. M-ai întrebat că de ce nu am găini și așa ca alții. Uite, Da. aici am avut cotețul, tot l-am lăsat în paragină. De ce? Să arăt semnele. Deci ultima dată, uite aici, gard rupt, cum a fost. Câinii erau legați. sârmă destul de groasă, văd. Da. Câinii dingo au intrat, sălbatici. M-au nenorocit toate gâștile. Prea am crezut că șerp, dar nu se poate să omor atâtea gâște într-o zi, știi? Deci a fost dingo. A făcut prăpăd. Înainte când am avut găini, pitonii mi-au omorât toate găinile. Deci îmi dispărea găini și nu știam, mă zic, au plecat pe afară, știi că plecau, le lăsam libere. Una câte una. După aia am început, am găsit unul, era umflat. Când mă uit la el, avea deja găina toată înghițită. Știi, dar era deja prea târziu. Deci nu mai avea, deci am lăsat o baltă. Da, nu mai E și Lilo, când a fost mic, am un video, prosopul unde stat ea, a venit pitonul și a înghițit prosopul. A început deja procesul. voia să o mănânce. Da, și Igor lătra. Și când am ieșit afară, am știut imediat după lătrătură că e șarpe. Era micuță, ce a avut 5 kg, era micuță de tot. Asta e între portocală și lămâie. Încă nu sunt chiar gata. Cum se numește? Limonade? Lemonadă, așa le vine Limonadă. tradus. Deci, uite, vezi ce curge, deci Da, e să-ți zemoasă. arăt ce facem noi. Vezi cum arată? Da, da, da. E ceva între. Între, lămâie uite, fii și atent aici, portocală. uite. Exact. Fii Și atent, dar zemoase uite sunt. cât juice natural. Noi facem suc. Poți să pui în pungi speciale, îl congelezi Cât sunt de și zemoase. ai tot timpul anul. Privește, poți să storci într-una. O cană de suc din jumătate de Da, te rog să încerci. acrișoară. Spre dulce, ca o portocală. Limonadă. E un gust de limonadă, adică nu trebuie să mai faci combinație Limonadă de pom, Cosmine. și nu trebuie să mai pui zahăr. La mine crește limonada și în bă. Păi da, am ajuns în locul unde limonada crește în copac. Nu glumesc. Star apple, nu star fruit. Deci acum înfloresc. Miroase, simți? Parfum. Da. Deci toți pomii ăștia miroase. Deci ăsta e gata prin noiembrie. Ies două varietăți, una care e culoarea verde și când e coaptă și una care e maronie vânătă. Am unul care o să facă prin iulie, ăla face tot timpul mai devreme. Le face foarte mari, ăștia le face normale. Și astea sunt originale din Caribbean. Ce s-a întâmplat? Captain Cook, când făcea traficul cu breadfruit, ducea la sclavi din Tahiti puieții, aducea pom de acolo și îi punea în Polinezia franceză, tot Pacificul a fost populat cu tot felul de plante dintr-o parte a lumii în alta. Ăsta e din Amazon, dar uite aici păsările, ăsta lăsăm pentru păsări, mâncă și ele. Abiu, avem aici, uite, partea asta și ne-a lăsat și nouă, Cosmin. Abiu. Deci fructul ăsta e cu gust de caramele. Știi de ce îmi place ăsta, fructul ăsta? Nu care gust de caramele sau ceva, că îți aduce aminte de caramelele alea când erai copil și le cumpărai de la alimentară, cum zicea. Proprietățile pentru plămâni sunt extraordinare. Foarte Noi bun n-am știut despre fructele pentru astea, fumători. înțelegi? Da, până a venit cineva, un expert și m-a spus, acum am și o cărți, am, cum se zice, Biblia fructelor Da, exotice. v-ați documentat, exact. Deci, au explicat ce e despre Uite și ele. arată. Are un sâmbure ca o pară, aș putea spune, consistența. La prima Arată vedere. ca o pară arătată și ia să vezi cum e gustul. O să ți se lipească buzele. Extraordinar. Nice. Simți pe buze? Ce conține? Deci conținutul lui, ce are el tot, e bun pentru plămâni. Deci, cum să zic, aici ești în farmacia naturii. Dacă ai o asemenea fermă, nu ai nevoie de medicamente. Nu, dar poate mă foarte vede, bun. știi de ce vorbesc clar în România cu farmacii multe și poate, știi ce, am probleme. Da. Nu mă lasă să mă duc în România. Încerc să-i asociez gustul cu un anumit fruct, dar nu reușesc, nu găsesc. Îl asociez cu bomboanele, cu caramelele. Caramel, da, e gustul de caramel. Natural de această dată. Asta e lămâiul sălbatic australian care crește peste tot. Vezi, nu l-am întreținut. Acolo a căzut, a crescut altul, puiet. Crește foarte ușor. Acum simt că se lipesc. Acum simt? Da, după Se ce lipesc termin. buzele. Hai să-ți dau altceva, aruncă-l ăla. Aoleu. Priată, miroase lămâia asta. Nu, mirosul. O simt că e acră. Nu e acră, mirosul. Deci Da, aroma, cum e, lămâia. ce aromă are. Are de aromă de lămâie, dar are alt ceva în ea. Cum e? E diferită la gust față de lămâia pe care o știu eu. Ne-am schimbat gustul după. Ne-am acrit. Aici am alt tip de guava.
Vezi, ăștia nu cresc așa nebuni ca el alții. Uite, care câteva fructe aici, dar nu-s gata. Guava albă, asta o găsești în Thailanda. Acolo, asta voiam să spun, că am văzut în Thailanda. Da, mulți le zice și Thai guava, asta crește foarte mare. Ei, ce vrea să zici de lămâie? Că e foarte zemoasă. Uiți ce e aici. Juicy. Ăștia o să fie de cules cât de curând, dar mai cules de pe jos, privește. Ce e acolo? Da, deci acum am ajuns la mărimea care ăștia sunt gata de plecare. Aici am niște palmieri, dar nu sunt orice palmieri. Nuci de cocos din Malaysia. Dacă mergi în Malaysia, alea de culoare galbenă, alea sunt numărul 1. Așa mi-au spus și oamenii de Da. acolo, da. Ce voiam să întreb, cu ce reușiți să puneți plasele până acolo sus? O să mergem de roata când ajungem acolo și o să-ți arăt încă mai am mașinăria la tractor. Chiar am ajuns la ultimul pom și prea mare și o să-l retușez. Da, am înțeles. Și să iau mașinăria și atunci agaț slasha să tăiem iarba, pentru că aici a crescut iarba la mine. Intrarea la o plantație de jackfruit. Cum vezi, uite, de la ploi ce am avut vânturi mulți, S-au căzuți rupt, pe da, jos, tăiați. Deci muncă titanică, tot timpul cade ceva, se rupe ceva, tot ce vrei. Irigația merge de filmam roată acum, da. kilometri întregi, se duce. Peste tot. Aici un jackfruit care i-a trecut vremea, îl lăsăm pentru păsări. Da. E gata de el. A putrezit. Aici am niște tipuri de lychees, nu mai am mulți. Înainte de primul ciclon am avut câteva sute, dar sunt foarte vulnerabili la vânturi. Snake fruit, privește. Plin Tot de ce ai țep. văzut așa o să arate. Ăștia sunt din Bali, specia din Bali. Asta e floarea, Cosmin. Furtunul cu apă peste tot. Vezi? Aici face floarea, asta e floarea. Ups, să nu rup. Vezi, ea tot se întinde și la capăt o să facă încet, încet și deschid florile. Și face ca un ciorchine. Dar e numai o floare, face mai multe. Ce nu-mi place, vezi spinii ăștia, frunzele astea stăiate de mult. Și spinii tot acolo. Că ăștia am pus experimental aici. Trebuie să găsesc o cale cum să fac când tai frunzele, pentru că tot timpul trebuie să tai frunzele, să inițiezi, să-i faci trunchiul, să-l pregătești. El e normal e din familia palmierului. Da. Da, dar îl găsești și ăsta, original tot jungla. Asta e Bali. După țepi. Vezi că la bază îți mai lați? Ăsta e tipul balinesc. Care mergeți în Bali? Snake fruit skin sau salac. Vezi semnul? Da. Deci ce s-a întâmplat aici? Am pierdut și eu pământ și vecinul de dincolo și-a pierdut toată ferma de banane. Eu nu mai am voie să cresc banane, nimeni nu mai are voie să crească în jurul ăsta banane aici. Ce s-a întâmplat? Cineva din ceva țară care vine aici mulți, care vin turiști la muncă, știi? Până 30 de ani le dă viză de lucru la mulți. Probabil nu și-au spălat pantofii și ne-au adus o boală în care zice Panama disease. Tropical Race 4. Race 4. E cea mai nasoală. Deci înainte a fost banane aici, cât ai văzut cu ochii? Tot o distrus. Sute de hectare, mii de hectare. Și acum au băgat toată zona în carantină. Tot e carantină. Și am și eu o grămadă până nu mai pot. Și nu mai am voie. Înainte am avut toate tipurile de banane. Nu mai am voie să plantez banane. Probabil au avut 1 gram de noroi în pantof. O fi venită de prin America de Sud. Cine știe de unde au venit. Și au introdus aici. Sau au fost introdus de bunăvoie. În momentul în care eram în avion și am completat acea foaie, acea declarație, Da. era specificat acolo dacă ai pământ sau dacă ai fost într-o fermă și în mintea mea ce fac ăștia aici, mă, au nevoie de pământul de pe încălțările mele. Da, exact. Acum înțeleg de ce. Da. Le aduci boli care aici Pentru nu că sunt naturale. închizi o întreagă fermă. Da. Distrugi o afacere, distrugi... Ai, și cât e s-o introdus, cum ți-am arătat și iarba aia și toate, îți dă dureri de cap. Aici am avut o furtună, aici între jackfruit, uite ce s-a întâmplat. Știi, aici tot timpul, când vin furtunile, fugi. Ori fulgere de rupe tot, pentru că e plin de minerale peste tot. Da. Poate să fie din adispus, disease aici, că e plin de minerale care le vreau mulți. Ok, am înțeles. Și aici și la vor mine. să sape după, să... Și aici e, înțelegi? De-aia când fulgere și așa, am fugit, eu nu mai stau. Nu din cauza pomilor, atracția ce îi. Dacă Înțeleg. faci testul la pământ, am o porțiune de fermă unde e plină de silica, care o folosesc ei la computere, la chipuri, la orice. Cipuri, da. De aici de ce am plantat pomii ăștia? Din cauza cicloanelor, vezi că dincolo am rambutani, mai bătrâni, partea asta, livada asta. Aici am pus greutăți și nu m-au ajuns, vezi? Și am pus niște bidoane cu apă, am improvizat. Eu acopăr singur. Dar nu aveți nevoie de ajutor, vă descurcați singur aici. Nu, apa care îl învăț și vine, stă 2-3 zile că le trebuie bani, știi? Și după aia pleacă. Eu vreau să-l învăț pe unul, mă, eu nu sunt așa să stau lângă tine, să te împing toată ziua, fă asta. Țara ce să faci, stai, nici nu mă interesează. Dacă o săptămână, numai când vine vremea să-ți dau bani, vine să-ți dau banii. Dar nu stau, știi ce fac? Le trebuie bani pentru de băut sau de
fumat sau alte prostii, atunci vine la lucru. După Și 2 aici zile... este greu să găsiți persoane serioase care Da, să... nu găsești. Pe aici nu găsești, nimeni nu are muncitori, dar o să vezi și în oraș, majoritatea muncitorilor sunt din Vanuatu și Fiji. Pentru că nu vrea să muncească bandiții ăștia de ziua de azi, localii. Le dă guvernul bani, mere minte, nu m-am găsit de lucru. Mai mergi la un doctor, vai că mă doare spatele. Și încă altceva. Aici ai nevoie de asigurări. Dacă nu ai asigurare, să zic, de muncă pentru muncitori și așa, ai pus-o, poți să-ți pierzi tot business-ul, îți pierzi tot pământul, tot îți ia. Dacă se întâmplă un accident. Ok. Îți ia și Trebuie să- pământul, nu doar business-ul. Business-ul separat trebuie să aibă. Și dacă tu îți rupi piciorul la mine aici, tu poți să mă dai în judecată să-ți plătesc despăgubire. Omul aici e om. Exact. Nu contează ce vârstă ai, că ești negru, că ești alb, că arăți, că ești gras, că ești slab, te încadrezi ca om și trebuie să fii respectat. Corect. Am văzut când am fost în alte țări, înțelegi cum, dacă am bani îl tratez pe ăla așa, dacă n-am bani îl tratez altcum. Aici nu interesează, Da, nu contează. nici titlu. Asta e... Aici nu merge, că Așa eu ar sunt... trebui să fie într-o lume normală. În toată lumea ar trebui să fie așa, nu? Pentru că nu ești tu nimic mai șmecher ca mine, că tu ai ajuns în viață și ai făcut cu 2 trepte mai mult și ăla nu. Sau tu ai 4 picioare și eu am 2. Tot de acolo avem. Tu mânci cu 2 linguri? Nu. Tot la fel suntem. Hai Dar- să vedem cum se ridică. Ne face o demonstrație. Vezi, asta se ridică o ping pe deasupra, asta pomul ăsta la colț e prea mare, dar cum să ia normal. Da, O da. împingi, aici pe tambur, pui până la 300 de metri intră. 300 de metri de plasă. Da, deci depinde de unde încep. Dar mie normal îmi ajunge un rând din ăsta. Dincolo am rândurile mai lungi, nu chiar ajunge, știi, trebuie să o adaugi. Asta Ia. e plasă nouă. Plasa o refolosiți sau de Plasa o fiecare refolosesc, 10 ani de zile garanție. dată? 10 ani. Dar o rupe lilieci, știi, asta e problema. Când o iau plasa jos, e revers. Ce fac acum, dar revers. Mă duc înapoi, iau o trage. Am înțeles. O ridică prima Invers. dată și după aia frumos. O strânge. Stai pe tractor și te uiți la YouTube, la Cosmin, prin Africa sau Da, da, da. la cine vrei. Deci asta e șmecheria. Tot e hidraulic. Când o retractezi, are un motor tot hidraulic. Ridici, se împinge acolo, schimbi furtunile de la banca hidraulică, dacă ai numai 2, dacă ai 4, nicio problemă, dai maneta înainte, te duci și el rolează. Bine, e mai rolată ca acum. Asta a fost plasă nouță, n-am prins-o prea tare, știi? Normal o rolezi, e compactă. Mai O pun strâns. sub pom, pun o prelată albastră, sezonul viitor, că nu le duc de aici. Sezonul viitor numai vin o la jos, se încarcă, cum vezi, o împingi tamburul ăsta, îl împingi sus, o ridică, ți-ai făcut treaba. De-aia vreau un băiat să muncească. Din România nu poți să aduci pentru că dacă n-ai viză de lucru, aici nu te iartă. Știu, este foarte greu Foarte de intrat greu, și... îți dă amenzi de sari în sus, Dar nu merită. viza de lucru e greu de obținut? Pentru români e foarte greu, pentru că nu știu din ce cauză, chiar nu pot să înțeleg, pentru că și ei în Europa ar trebui să dea drepturi. Dea drept la neamți, la cei din Italia, italieni, care sunt englezi și toți. Americani, canadieni, dar nu la restul lumii. La japonezi le mai dă, dar în rest din Asia nu dă, la Thailanda și în restul țărilor, niciunul. Probabil japonezi că sunt partenerii noștri. Am înțeles. Partenerii noștri, parteneri și cu România și cu Australia. Pot să zic, nici eu nu știu ce mai ies, că vorbesc românește, știi? Bine, Sunteți români. Eu sunt român, mie nu mi-e rușine ca la altul să zică, bă, dar ce ești? Eu sunt român, Păi da. nu? Vreau să fiu australian și am cetățenie și pot să fiu și sârb, pot să fiu și neamț, pentru că vorbesc mai multe limbi, nu? Corect, da. Poți să fii ce să fii, numai să fii om. Fermele sunt deținute de australieni Nu. sau... Da, toți sunt australieni care au No, cetățenie, ok, știi cum zic? de da. origine vorbim. Origine, aici au venit italienii, au lucrat după război, au lucrat săracii la tăia de 300, o să vedeți câte 300 pe drum ce e aici. Ori tăia la 300 până le-au cumpărat la ăștia tot, le-au cumpărat. Au cumpărat pământul de la ei. Le-au cumpărat ăștia, nu e interesat pe englezii care au venit aia din familiile alea bogate, deci care au fost ei cu tropitorii ăia, cum le zic ăștia. Ăia nu e interesat, numai cazinouri și figuri, știi, și viață bună. Ăștia au muncit, le-au cumpărat toate pământurile. Și au zis că numai proștii muncesc la pământ, știi, tot așa e și de el la vremea. Da. Și acum italienii au tot ce e aici, tot ce vrei tu. Am înțeles. Mai e și câte un român pe aici, pe acolo. La mine, iugoslavii fost mulți, adică croați, sârbi, ce-au venit la vremea aia și ăia. Ori munci foarte, foarte greu. Deci oamenii care au muncit și au vrut să facă ceva,
Și în ziua de azi, știi, chiar m-am uitat acolo la vlogul tău înainte cu ce zicea domnul doctor acolo, avea dreptate. Aici dacă vrei să muncești, ești tânăr sau orice vârstă ai și chiar vrei să-ți faci ceva în viață, Da. mie să nu vii să-mi spui că e scump totul. Pentru că tu trebuie să cauți o cale să nu fie scump, ca să poți să-ți cumperi ce vrei tu și să-ți faci viața. E plin de mine. Tu știi cât câștigă aici un șofer la mină? Nu? Hai să-ți spun eu, încep cu vreo 110-120, cel mai prost salar, de mii pe an. Dar n-ajungi să termini tu anul, că deja ți s-a ridicat salariul la 200.000, dacă ești bun și îți vezi de viața ta. Cum muncești? Muncești 2 săptămâni, o săptămână ești liber, sau muncești 10 liber, sau invers. Depinde cu la ce mină muncești, cum ești. Toate minele aici, cum am zis, sunt la suprafață. Da. Până mergi cu camionul ăla, mergi de 2 ori sus și jos, s-a terminat, ai făcut 12 ore. Unde-i mina, ai campul tău, ai tot ce vrei. Mâncare, bucătar, tot e plătit, tot e gratis. Deci, tu poți să ajungi și dacă e casa 1.000.000. Dacă ești tu și zic că ai o parteneră, poți să muncească și ea acolo, probabil la bucătărie sau la curățenie, face și ea vreo 100 și ceva de mii pe an. Și amândoi cu atâția bani, banii ei, salariul ei, să-ți spun, să-ți dau un exemplu, 100.000 pe an, mergi în excursii, pentru că nu mai trebuie să plătești. Tu fly in, fly out, sau dacă vrei să lucri, poți să lucri, că te lasă. Din banii ei vezi lumea și așa când ai concediu și ce-ți trebuie să-ți cumperi. Și atât îi pui deoparte, în 4 ani îți cumperi casă cu 1.000.000 bani jos, cash. Fără să mai iei bani împrumut. Nu, dacă vrei să iei împrumut, poți să iei, că îți dă orice bancă. Trebuie doar să vrei să muncești cu adevărat. Exact. Adică nu... Și dacă vrei numai lux, cum vreau alții, vreau numai oraș, vai dragă, că nu vreau, că nu pot să mă duc aia, știi? Dar trebuie să ții minte că banii nu umblă pe stradă în oraș, că sunt mai mulți oameni acolo. Asta Și fiecare umblă după ei. Da. Trebuie să te gândești unde te duci, bă. Deci trebuie să faci sacrificii, că nimic nu merge. Exact. Păi ce am trecut eu aici, am fost de nu știu câte ori în iad și am venit înapoi. Păi alții n-ar sta aici, ar fugi, știi cum, mâncând pământul. Că e greu, nu e ușor, munca cu pământul. Păi, muncă fizică. cum am zis, da, și călduri. nu poți să-ți planifici că ce faci mâine, că, sau anul ăsta fac atâta, nu e după tine. Nu e după tine. De-aia și-am plantat mai multe culturi. Dacă nu se face asta, se face aia, știi, tot faci. Dacă nu e una, e alta. Da, și dacă nu așa... fac nimica, mă pun și tai un rând de pom din ăștia. Înțelegi? Și fac o grămadă de bani. $1.000 metru cub. Știi? Dar nu vreau să dau, că mie îmi plac pomii și am zis că Păi da, e păcat să... Carrot fruit. Fructul cu gust de morcov și cum zicea Andreea de la Hai Hui, cu gust de alune înăuntru. Asta iar e fantastic la prostată. Deci am multe aici care, știi? Haideți să vedem. A avut sau nu dreptate Andreea? Da, e morcov. Și acum să guși semința dinăuntru. Alune de pădure, nu? Din România. De aici denumirea de peanut butter. Sămânța e verde. Vezi ce culori frumoase. Sunt multe fructe care le mănânci cu semințe. Foarte Ca multe. și aceasta. Da. Mulți nu înțeleg, știu că semințele se mâncă. Am mâncat la fructe astăzi. Nu mai trebuie mâncare până de seara. N-ai terminat. N-ai mâncat încă durianul, n-ai mâncat ale. Stai să vezi. Acum facem o spățu. Rămâneți aproape. Și nu uitați de like. La clopoțel, la gol cu voi. Păi păcat Și să la fel. nu-ți dea un like mai mult și să se aboneze. Să învețe și pe restul, pentru că tu arăți lumii, mă, ce se întâmplă. Da, poate oamenii nu Nu e vor. frumos. E foarte, chiar consider. O oră de geografie la copii. Ia vreți ce avem aici. Stai jos, asta e pentru tine, cadou. L-ați păstrat pentru mine. Cam câte kilograme are? Nu vreau să exagerez, îl punem pe cântar. Da, Îl punem pe cântar pentru că îl cheamă Cosmin Jack. Numele de familie e Cosmin. Uite, gata, vezi, uite. Da, e copt. Când e cop și sunetul, ca la lebeniță. Auzi? Bum, bum, bum. Deci e ready. Da. Dacă nu e gata, nu faci așa. Îl confundă, vezi, varietatea asta e coaja maronie. La alte varietăți, când e coaja... Nu te sperai, Richard, ai mușcat-o acum, ai văzut? La varietatea asta nu, așa e coaja normală. Te-ai speriat, ai zis că nu șerpi și ai sărit în sus. Nu, păi am vrut să-l văd și nu-l filmez. Bătă. Mă gândeam că fuge și n-apuc să-l filmez. Nu, e aici e Lilo, uite. Ah, da, fuge, la te e cu mușca noi, dacă ne călcai pe el. protejează. Da, Deci o să vin cu îl sună. mașina și o să-l iau, îl tai, îl pun sus și îl ducem la cântar. După ce terminăm de explorat... Hai să mergem mai în față, vreau să mă arăt niște pomelo. Am terminat de cules peste tot, jackfruitul s-a terminat.
O văd și ploile și ce-a fost. A trecut sezonul lui cum ar veni. A trecut sezonul, pentru că încep sezonul de rambutan. Am plantat atâta pomelo, probabil să am probleme, că o să vină amândouă deodată. Și nu faceți față să le... Depinde ce oameni am. Dacă am oameni răi, nu fac. Cum muncesc, știi cum e? Vezi, am cules, jackfruitul l-am cules. Și încă mai... A început acum din nou. Deci ăsta e bărbatul care polenizează. Vezi cum arată așa? Da. Ca un fel de mucegai, așa zici că nu e mucegăit. El așa trebuie să arate. Sporii ăștia, e dus de musculiță și altele, insecte în jackfruit. Sau de multe ori când își deschide sporii femela, vin și albine. Aici au fost fructe, uite, cojile astea. Astea au fost cozile la ce-a trecut sezonul. Da. Cresc altele, până sus, peste tot. Am văzut în Thailanda, în foarte multe locuri, îi țin înveliți sau într-un sac, mai bine zis, un sac Da, ca legat să și... se coacă, că îi culege prea repede și duce la piață și ține câteva săptămâni. Dar cum am zis cu ăla, trebuie să fie timing-ul când îl iei. Da. Mulți și Toate aici la timpul lor, au da. încercat să planteze, dacă trebuie să te ocupi, înțelegi, ca să le descoperi și asta e un secret. Când e timpul să-l culegi. Dacă îl culegi prea repede, nu se mai coace niciodată. Ăștia folosești și verzi. Poți să faci din ei tocană. Faci un Tocană? gulaș, ne mănânci cu mămăligă, eu îmi jur că e carne de porc. Un gulaș de jackfruit, n-am mai auzit până o să-ți acum. fac. Aici avem pomelo. Nu, și pe jos săraci. Pomul ăsta l-am plantat separat de toți pomii, pentru că mai am unul acolo de culoare roșie. Să nu se amestece când se polenizează. Pentru că ce am făcut toți pomii, 350 de pomi acolo, asta e tăticul și mămica. Am înțeles. De-aia arată Totul așa, totul l-am ciupelit și totuși mai face fructe. Face, văd. Și știi de ce le-am plantat? Pentru că aștia ce le am eu aici, ce cresc în nord la noi, nu sunt sezon cu în alte părți, adică părți ale lumii, pentru că cresc numai în tropice pomelo, în zonele calde. Și ce se întâmplă? Am văzut importuri din Israel. Ok. Da, vin trecute prin carantină, băgate la raze X și totul. Și deci așa o să fie un succes. Foarte bun. Și la ce-i bun ăsta? Dacă ai probleme cu ficatul, ficat, fierea, curăță tot. Da, nu-l găsești. Am căutat mult și în România și ce m-a dezamăgit. Adică am crescut atâția ani papaya, știi, la papaya și prin ochii închiși știu care e bun. Am mers în România și chiar simțeam dorința să mănânc un fruct, mănânc un papaya. Tot venea din Brazilia, știi, le aducea Carrefour sau care, o zi mai aduc aminte. Am găsit și în Tahiti, la Carrefour, exact aceleași fructe. Le aduce verzi. Și deci când îl tai, e cauciuc curat, n-are niciun test. Da, oamenii zice, ce fruct, că nu-i bun, știi? Mulți m-au zis și din România, păi, dar tu crește la pe la iac, nu-i bun. Păi zic că ăștia ce le aduce, ăștia le aduce verzi. El trebuie să se coagă în copac, nu? Da, să ajungă la un stagiu când îl culegi și ăsta, știi? Același lucru și la banane? Și la banane. Bananele și ceva cu bananele criminale aia. Pentru că Uniunea Europeană a investit toți banii în America de Sud. Le duci în Ecuador, au toate plantațiile sponsorizate de Uniunea Europeană. Le taie verzi. Verzi. Și te le duce în supermarketurile din Europa. Da. Și fiecare supermarket, dacă nu fiecare main centru unde e, le Depozitele, gazează. da? Le gazează. Le gazează. Cu eterol, așa zice. Bagă în o tură din aia, după aia le duce pe piață. Vai, ce banane perfecte, nu zgriate, nu nimic. Îs mare. Toată lumea vrea mare și perfect. Da, să arate frumos. Dacă La are un gust. punct, vai că nu-i bun, vai că... Păi ăla e cel mai bun, Exact. nu? Dacă are un verme, ăla e cel mai bun. Acolo, pentru viermele trăiește. Exact. Unde... Nu mori. Până acum în Australia am întâlnit oameni extraordinari. Mi-au scris foarte, foarte mulți. Din păcate nu am cum să mă întâlnesc cu toată lumea. Vom reveni în Australia. Mai rămânem, nu plecăm, aventura nu se încheie aici. O să mai vedem cel puțin 2 orașe. Pentru că Australia este mare și nu ai cum să o vezi pe toate. Cum ți-am spus, Cosmie, tu trebuie să vii înapoi dacă o să ai viză mai lungă. Aici îți trebuie o grămadă de timp. Dacă vrei să o vezi în viteză, îți trebuie câteva luni. Da. Deci numai în viteză. Cum circul tu cu camera în viteză, Viteză, da. așa să te duci. Da, o poate într-o zi o să vii să mai lejer și tu. Acum ce să faci? Asta ți meseria, trebuie să circuli. Da, pentru că vreau să văd cât mai multe locuri, vreau să văd cât mai multe Chiar lucruri. mi-a făcut plăcerea că ai venit. Nu pentru Da. mine, că mie nu-mi trebuie faimă, mie nu-mi trebuie bani să-mi faci reclamă sau ceva. Înțelegi că eu nu am atâtea fructe cât pot să vând. Înțelegi? Asta am observat. Dar mă bucur, Cerințe. probabil într-o zi, înțelegi, dar un tânăr de acolo își dă seama, măcar să aibă grijă de pământ, dar nu e aici, dar e acolo. Sau Exact. măcar să dea o idee la careva să meargă înainte. Da, pământul e cel mai Înțelegi? important și dacă îl... Sau putere să creadă în ceea ce face, pentru că dezămeară dacă asta te calcă în picioare și guvernul și oricine te calcă și natura, să nu uiți că te poți ridica în picioare, dar trebuie să te ridici tu singur. Exact, exact. Și să nu renunți. Nu niciodată. Să-ți urmezi visul și Perseverența. să-ți placă ceea ce faci. Aici avem la rambutani, iară de m-am săturat de ei. Când îi terminăm să culeg ăștia. Și sunt multe varietăți, Cosmine. Și nu-i stropesc, mă.
Ce frumoși sunt. Și îngrășăminte le-am dat o grămadă, în loc să le dau 3 elemente ce trebuie, le-am dat miere de albină combinată cu apă. Eu nu vând miere de albină, o dau înapoi la pomi. Priviți ce frumusețe. Perfect, nu o să găsești la piață așa ceva. Eu și ce duc la piață, le dau de categoria 2 sau alte, știi, care nu le trimit. Le dau și lor, ce să fac cu ei? Și cele de categoria 1? Tot pleacă în orașele mari. În orașele mari. Și nu Sydney, le găsești Melbourne. nu le găsești peste tot. Și în Sydney le găsești în W, este un magazin care le cumpără de acolo. Și mai am un vietnamez din Cabramatta. Acolo le cumpăr, dar se vând imediat. Că nu le trimit săptămânal, lor le trimit cam 500 de kilograme pleacă la Sydney. Restul pleacă distribuit peste tot. Fiecare câte un pic, că dacă dai prea mult, taie prețul. Știi? Ok, da. Nu le dau numai un pic de ștreang, știi? Și când crede că are prea mult, îl trag înapoi. Poate o să mergem și la piața locală, să vedem unde... Săptămânal ai spus că mergi acolo și duci fructe, nu? Da. O să mergem și acolo să vedem cum arată o piață. Știți că mie îmi plac piețele peste tot pe unde ajung, le vizitez, vi le prezint și vouă. Asta e o piață de fructe exotice aici, unde merg eu. Da, o să ajungem și acolo. Ce s-a întâmplat la ciclon? Ca să vezi furia și viteza vânturilor, ce n-ai văzut tu. Deci ăsta e un pom de eucalipt aici. Vezi că n-am mai fost de mult aici. Îl vezi? Da. Deci ăsta e tare ca fierul. Ca fierul. Vreau să-ți fac stâlpii de curent. Te bagi în el cu mașina. Deci ciclonul nu o rup. Eucalipt. Am înțeles. Gum tree sau cum le zice. Privește tabla. O tablă de pe acoperiș. Aici e bucata care a fost înainte. Vezi? Partea asta. Fii atent cât o intrat în pom. Eu dacă îți dau ție, îți aduc securea. Eu te pun să dai cu securea în pom și să vezi că tu nu intră securea în pom. Atât de tare este. Deci imaginează viteză la 300 de km, bucată de tablă în acoperiș. Atât de puternic a fost Da, deci te vântul, taie în două. 300 km. Știi cum? Nici n-ai timp să te gândești că ești în jumate. 327 ori măsurat aici vânturile. Te bagi cu mașina în el, te faci praf. Pomul tot aici. Un lemn foarte dur. O țin aici să mă duc aminte. Mă uit la ea și zic, bă, ce am astăzi, poate nu mai am mâine, știi? Știi cum se zice? Exact. Ce azi e a tău, dar ziua de mâine nu e a ta. Aici am alt breadfruit, ăsta e din Samoa. Aici avem partea tehnică. Camera frigorifică, ce faci după ce culegi tot? Ai spălat fructele frumos împachetate, peste noapte trebuie să le răcești. Eu le răcesc la o temperatură de 7 grade, înainte să le încărcăm în camion care pleacă la Sydney, Brisbane, Melbourne, unde vrea să plece. În orașele mari, da. În momentul când urcat în camion, camionul menține aceeași temperatură. Dacă paletul fructele scalde, nu reușește să răcească până acolo. Mergeți la pește? Vapor din Noua Zeelandă, l-am făcut la comandă, special. Deci o barcă, deci cum ai văzut alea care sunt pe bază de rib, care au guma aia, cauciuc, asta are pontoane injectate cu fum, înăuntru nu se scufundă. Nu se scufundă, da. Da, e o barcă performantă, când mă duc la pescuit, îmi place ăla de performanță, la pești mari, dar nu-i mânc, pe aia mai mici. Totdeauna când merg la pescuit ne aducem 2-3. Aici am boxele de țân afară, așa trebuie umplute luna asta. Da, după 2 rânduri. Nu sunt așa multe. Deci hai să-ți arăt cum merge, când pun șmecheria toată. Încă n-am pus-o la loc. Asta e mașina de spălat, vine cuplată cu aia, vine pe partea asta, merge de roata, fructele cad aici pe mărimi. Deci trebuie să o pun, că n-am început. Ce am cules acum au fost numai așa pe aici, pe acolo. Acum când începem, să mergem, pun mașina înapoi. Normal le împing aici toate ca să am loc. Asta e o mașină cu perii frumos, care să nu zgârie fructele. O folosesc și la pomelo, și la el o sapote, presiune de apă, le spală frumos. După ce s-a terminat tot, cum ți-am zis, merge de roata și cade pe mărimi. Și aici ai boxele, se pune aici niște, vezi unde șuruburile, se prinde ca o masă, fiecare cântar, cântărește 5 kg, se pune clipul la pungă, asta e boxa, cum ți-am arătat. Vezi? Intră exact, și se fac pachetele, da. Pachet frumos, ăla e stickerul cu numele meu. Nu să zică careva, cum a zis careva, că eu lucrez pentru ferma nu știu cine. Crescut și împachetat, Pătru Duca din pădurea din Tuli. Exact. Și bifați categoria de fruct, da, care deci se astea află care în cutie. mă duc comercial, 2, 4, 5, 10 linii mari comerciale care le trimit. Restul le vând local, pentru mine mi-mi place mult fructele, deci... Se vede că sunteți pasionat. Da, mie îmi trebuie 5 fructe pe zi, trebuie să mănânc în fiecare zi. Da, la micul dejun. Da, tot timpul anului să am fructe. După micul dejun, după aia seara am mâncat altceva. Am înțeles. Mai mâncăm un brangus, mai mâncăm un coral trout, ceva, un pește de aici. Sau... Asta e viața noastră aici, de om sărac. Mai mult nu pot. Viața la țară în Australia. Exact, dacă aș putea mai mult, aș face mai mult, dar nu pot.
Am numai 2 mâini. Salut pe toți din România, vă zic numai bine. Aveți grijă de voi. Noi îi mulțumim pentru că a fost gazda noastră și vom reveni pentru că ne place foarte mult aici. Te aștept când o să facem plantațiile noi, te aștept să vezi. Poate vii tu și plantezi ceva pomi pe când. Da. Pe când copiii tăi o să vină să mă viziteze, zice, merem la moșul ăla în Australia. Ok? Bine. Și am să vă las linkul în descriere. Paginile mele sunt informative, nu să fac reclamă sau ceva. Să-i vedeți activitatea. Dacă sunteți pasionați și Pentru vreți să voi vedeți mai mult. ce face, ce mai postează din când în când, când s-a mai copt un fruct, îl găsiți acolo pe N-am pagina putut de să-ți arăt Facebook. toate, încă mai este o grămadă, dar Păi da, data e- viitoare, știi, prea mult deja. Am spus că vă prezint și celălalt câine. Igor. înainte de plecare. Igor, ce faci, mă? Igor e cam puturos. Hai de aici. Hai să te filmeze și pe tine, să te vadă că ești mare, câine. Nu vreau, uite, cască. Eu Stă la ventilator, e cald. Bun, eu vă spun numai bine și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Ciao.